Ăla face un unboxing misterios. De ce misterios? Că nu știm ce avem. Ia să vedem. Tai bre. Bă, ia, dăm voie. Dă voie. Tu stai pe picioarele mele. Pe piciorul meu. Și eu am nevoie aici. Ok. Aha. Așa, ia jucăria. Stai, așteaptă. Șezi. Șezi. Bravo. Așteaptă. Așteaptă. Ia să vedem ce avem aici. Fish Up. Stonefly. Tot de la Fish Up. Tanta. 2 inch. Culoarea asta turbat. Fish Up Tanta. Coffee Milk. Coffee Milk de 5. Coffee Milk de 5. Niște jiguri de la Owner. 0,6 grame. Tanta 1,5 inch. Culoare cheese. Probabil. Nu. Coffee Milk. Culoare nedeslușită. Din nou. Tanta de 1,5. Stonefly. Iară Stonefly. Culoare green pumpkin. Iarăși niște jiguri, dar de data asta de la Decoi. Tot de 0,6. Numărul 10. Ok. Din nou niște diving bag. Fish Up Tanta. Fish Up diving bag. 2 inch. Green pumpkin. Și bani. Păstrăm. Oricare poate să tragă la ele. Iarăși niște jiguri de la Decoi. Mă scuzați. Numărul 10, 0,6 grame. Fish Up Morio. 1,2 inch. Cheese Coffee Milk. S-a resemnat. Morio 1,2 inch. Cheese Coffee Milk. Și din nou Watermelon. Brown Black. Stonefly. Adică niște găze din astea, așa. Și asta este unboxing-ul nostru misterios de azi.